Oprește-te chiar acum, pentru că plânsul meu nu provine din slăbiciune. Este un strigăt care vine din cer pentru acea situație care a fost deja rezolvată, chiar dacă tu încă nu știi asta. Și de aceea te chem în acest moment. Vreau să oprești totul în jurul tău, să închizi ușa, să te așezi și să asculți cu atenție. Pentru că acest mesaj ți-a fost trimis direct ție. Nu este o coincidență că ai dat peste acest videoclip. Ai fost condus aici. Există o urgență spirituală în aer, o mișcare invizibilă pe care numai cei sensibili o pot percepe. De aceea îți ating inima atât de puternic. Oprește-te. Acesta nu mai este un mesaj. Este o intervenție directă din cer. În ultima vreme ai simțit un disconfort inexplicabil în sufletul tău, o greutate ciudată când te trezești. Nu este oboseală, este spiritul meu care încearcă să te trezească. În mediul tău se desfășoară o luptă tăcută. O amenințare care nu poate fi văzută cu ochiul fizic, dar care deja îți înconjoară casa, emoțiile, deciziile, și tu ai simțit-o. Acea neliniște pe care nu o puteai explica, eram eu. Nu mai ignora acest semn. Îți dezvălui că se apropie ceva grav, dar nu pentru a te speria, ci pentru a te pregăti. Astăzi, fiule, este o zi de vigilență. Astăzi este o zi în care să-ți deschizi ochii sufletului. Și dacă spiritul tău simte deja că aceste cuvinte sunt pentru tine, îți cer ceva din adâncul inimii mele. Dă click pe like și împărtășește acest mesaj cu altcineva. Pentru că, la fel cum tu ești trezit acum, există și altcineva care are nevoie să audă la timp acest avertisment din cer. Nu-l păstra pentru tine. Acest gest poate fi cheia protecției pentru o altă inimă. Rămâi cu mine până la sfârșit, pentru că cheia miracolului care îți aparține deja va fi dezvăluită doar la sfârșitul acestui mesaj. Și dacă ești unul dintre cei care înțeleg limbajul cerului, comentează chiar acum. Sunt treaz și vigilent. Acesta va fi sigiliul ascultării voastre active. Știu că vă este greu să credeți că mai am ceva pentru voi. Știu. Ați trăit atâtea dezamăgiri, atâtea așteptări frustrate, încât chiar și spiritualul a devenit o rutină, o credință care încă mai respiră, dar cu o flacără slabă. Dar nu sunt aici pentru a vă cere putere, nici pentru a vă cere să vă ridicați singuri. Am venit să-ți spun că ceea ce tu nu ai putut susține singur, eu voi susține. Pentru că nu este vorba despre capacitatea ta, ci despre credincioșia mea. Și eu nu uit, nu mă răzgândesc, nu dau greș. Tot ce am declarat despre viața ta rămâne valabil. Acest moment nu este doar un cuvânt frumos. Este ecoul unei conversații pe care am avut-o cu îngerii în această săptămână. Da, fiule, am menționat cazul tău, am menționat nevoia ta și, dincolo de tot ce au spus oamenii, am spus, acest caz este deja rezolvat în ceruri. Și când eu decretez ceva acolo sus, mai devreme sau mai târziu se manifestă aici jos. Așa că astăzi îți spun, ia-ți miracolul. Ia-l nu pentru că îl meriți, ci pentru că iubirea mea a plătit deja pentru el. Ia-l pentru că timpul tău de așteptare fără răspunsuri s-a terminat. Știu ce ai făcut în secret. Am văzut faptele tale de bunătate pe care nimeni nu le-a aplaudat. Am văzut rugăciunile tale rostite în șoaptă când erai în baie, în bucătărie sau chiar cu capul plecat în mijloacele de transport în comun. Nu trebuie să mă convingi de sinceritatea ta, pentru că chiar și când ai îndoit, eu te-am iubit. Chiar și când te-ai gândit să renunți, eu am continuat să cred în tine și de aceea ești aici acum, ascultând aceste cuvinte. Pentru că nu credința ta te susține. Eu sunt cel care te susține, pentru ca credința ta să nu se stingă complet. A fost o noapte în care ai plâns fără ca nimeni să știe. Credeai că nimeni nu te poate auzi, dar urechea mea era atât de aproape încât am simțit fiecare lacrimă ca pe o rugăciune. Și deși nu ai vorbit, tăcerea ta mi-a vorbit. Mi-a spus că nu mai aveai puterea să aștepți. Și în acea noapte, chiar dacă nu vedeam nimic, am început să pun lucrurile în mișcare. Am început să trimit oameni. Am început să pregătesc scena pentru miracolul care este pe cale să se manifeste. Nu ești uitat. Nu ești în afara planurilor mele. Dimpotrivă,
Tu ești motivul pentru care există acest mesaj. Și când mișc cerul în numele cuiva, nu există niciun sistem, nicio persoană și nicio circumstanță care să poată opri ceea ce am semnat deja cu degetul meu. Cazul a fost câștigat, fiule, nu de avocați pământești, nu de resurse umane, ci de intervenția divină. Am prezentat numele tău, am ridicat cauza ta, am activat soluția. Și în timp ce oamenii îți spuneau, nu se poate face, eu am spus, deja o fac. În timp ce documentele erau pierdute, în timp ce apelurile nu veneau, în timp ce răspunsul era întârziat, mâna mea a continuat să scrie rezultatul. Tu credeai că nu se întâmplă nimic, dar miracolul se pregătea la foc mic și acum este gata. Acum este momentul exact. De aceea vocea mea te-a găsit astăzi, pentru că a sosit timpul să iei ceea ce este deja al tău prin promisiune. Poate te simți mic, neputincios, fără influență, dar nu trebuie să fii puternic pentru a primi. Trebuie doar să spui da. Trebuie doar să-ți întinzi inima așa cum cineva își întinde mâinile. Eu fac totul, tu doar primești. Așa cum o mamă hrănește un copil care nu poate ține o lingură, așa te voi hrăni și eu. Tu doar deschide gura sufletului tău și eu o voi umple. Eu sunt provizia ta. Eu sunt cel care te reface. Eu sunt cel care luptă în bătăliile tale când tu nu mai poți lupta. Știi ce iubesc cel mai mult la tine? Că chiar și în durerea ta nu m-ai negat. Chiar și când te-ai simțit singur, ai continuat să mă chemi. Chiar dacă era cu voce joasă, chiar dacă era cu îndoieli, m-ai căutat. Și acest tip de inimă este ceea ce nu disprețuiesc. Îmbrățișez acea inimă. Vindec acea inimă. Răsplătesc acea inimă. Nu am nevoie de perfecțiune. Lucrez cu ceea ce ai, iar ceea ce ai, deși puțin, îmi este totuși util. Și îți voi spune ceva ce probabil nimeni nu ți-a spus în ultima vreme. Sunt mândru de tine pentru că nu a fost ușor să ajungi aici, pentru că nu știi de câte ori inamicul a vrut să te facă să renunți. Dar a eșuat pentru că mâna mea te-a ținut chiar și atunci când nu știai că era mâna mea. Pentru că am mers alături de tine chiar și pe porțiunile în care credeai că mergi singur. Fiule, n-ai fost niciodată singur. Niciodată. Și acum vreau să te pregătești. Nu emoțional. Nu trebuie să faci nimic complicat. Doar să-ți păstrezi sufletul deschis, spiritul sensibil. Pentru că ceea ce vine este împlinirea, revelația, răspunsul, dreptatea, nu a oamenilor, ci a mea. Și dreptatea mea nu dă greș. Strigătul a fost al meu mai întâi. Da, fiule, eu am fost cel care a început acest strigăt pentru tine. Și dacă eu am fost cel care l-a început, eu voi fi și cel care îl va încheia cu victorie. Știi ce m-a durut cel mai mult când ai plâns în tăcere? Că ai crezut că nimeni nu a observat, că ai crezut că durerea ta era invizibilă, chiar și pentru mine. Am văzut când te-ai întors cu spatele la oglindă, ca să nu te mai vezi, când ai ascuns-o de toată lumea cu un zâmbet care te-a epuizat mai mult decât plânsul. Am văzut când îți împătureai hainele în tăcere, ca să nu deranjezi pe nimeni, în timp ce în interior te rupea în mii de bucăți. Și totuși ți-am spus să mai reziști puțin pentru că știam că va veni această zi. Știam că, atunci când nimeni nu te va mai întreba ce simți, voi veni eu să-ți reamintesc că încă te văd, încă te aud și încă am promisiuni de îndeplinit față de tine. Nu-ți poți imagina de câte ori am vrut să intervin înainte, dar știam că, dacă aș fi făcut-o fără pregătirea ta interioară, ai fi ajuns să repeți aceleași cicluri. De aceea nu m-am grăbit, pentru că ceea ce fac cu tine nu este o consolare temporară, ci o reconstrucție profundă. Știu că ești prea mare pentru jocuri și noi începuturi goale. De aceea construiesc în tine o victorie care nu va fi momentană. Nu sunt aici pentru a-ți oferi firimituri emoționale. Sunt aici pentru a-ți reda demnitatea, onoarea, respectul, sensul. Pentru că am văzut când ai dat totul și nu ai primit nimic în schimb. Am văzut când ai avut grijă de alții și apoi nimeni nu a avut grijă de tine. Și asta nu a trecut neobservat de mine. Când te-am văzut mergând cu umerii căzuți, cu privirea aceea care evita pe toată lumea, pentru că nu mai aveai energia nici măcar să te prefaci, inima mea a ars în interior, nu din milă, ci din iubire adevărată,
Iubirea unui tată care cunoaște fiecare detaliu al poveștii tale. Am văzut când ai vrut să vorbești, dar ai tăcut pentru a nu deranja pe nimeni. Când ți-ai înghițit furia pentru a nu ridica vocea. Când ai închis ușile din respect, chiar dacă în interiorul tău voiai să strigi că meriți mai mult. Toate acestea au fost înregistrate în ceruri, nu ca o plângere, ci ca dovadă a rezistenței tale tăcute. Și astăzi îți spun că rezistența ta nu a fost în zadar. Nu știi câte decizii ai luat sub presiune și totuși te-ai gândit la toți înaintea ta. Cine a apreciat asta? Aproape nimeni. Dar eu apreciez. Eu am fost acolo. Când ți-ai deschis portofelul și ai dat ultimul ban pe care îl aveai pentru a ajuta. Deși mai târziu ai pierdut ocazia când ai gătit pentru alții, când ai pierdut somnul din cauza unui telefon, când ai fost mai puternic decât te simțeai, doar pentru ca alții să nu se prăbușească. Asta nu a fost ignorat de ceruri. Nu a fost doar bunăvoință, a fost semănat. Și acum îți spun că recolta se apropie, pentru că ochii mei au văzut ceea ce nimeni altcineva nu a vrut să vadă. Există o oboseală care nu poate fi alinată de somn, și tu o știi bine. Este acea oboseală profundă a sufletului care vine când ai dat totul și ai simțit că nu a meritat. Dar astăzi te asigur că da, a meritat, pentru că ceea ce ai semănat cu lacrimi îți va fi înapoiat cu bucurie. Și nu vorbesc doar despre lucruri materiale, vorbesc despre respectul redobândit, iubirea sinceră, mângâierea adevărată. Vă redau ceea ce timpul v-a furat. Vă redau vocea, pentru că meritați să vorbiți din nou fără teamă, fără ca cineva să vă reducă la tăcere, fără ca cuvintele voastre să fie ignorate. Astăzi vă redau dreptul de a fi ascultați. Uneori v-ați întrebat de ce nu apăreați în fotografii. De ce nu apăreai în amintiri? De ce nimeni nu menționează eforturile tale? E ca și cum povestea ta ar fi fost ștearsă, ca și cum nu ar conta, dar eu o am în întregime. Am fiecare capitol, fiecare lacrimă pe care ai șters-o în secret, fiecare rugăciune pe care ai spus-o pentru alții, fără ca cineva să-ți ceară asta. Ți-am văzut credincioșia când nu mai aveai putere. Ți-am văzut generozitatea când nimeni altcineva nu a observat-o. Și de aceea sunt aici astăzi, vorbindu-ți direct ție, pentru că a sosit momentul să te răsplătesc cu tot ceea ce lumea ți-a refuzat. Îți amintești ziua aceea când ai deschis ușa și te-ai prefăcut că totul era în regulă? Eu eram acolo, chiar lângă tine. În timp ce spuneai bună dimineața cu un zâmbet, am auzit cum în interiorul tău implorai un cuvânt. Și deși acel cuvânt nu a venit de la nimeni în acea zi, astăzi vine direct de la mine. Nu ești uitat. Nu ai fost abandonat. Nu ești la coada rândului. Tu ești prioritatea mea în acest moment. Acest cuvânt este o salvare emoțională, o frânghie directă din cer pentru a te scoate din acea groapă invizibilă în care credeai că ești singur. Ți-am văzut fața când ți-au spus că era prea târziu, când te-au făcut să simți că nu mai era loc pentru tine, că vremurile noi nu mai erau pentru oameni ca tine. Dar eu nu lucrez cu vârste umane, lucrez cu inimi dornice, iar a ta încă bate cu o credință care mă emoționează. Indiferent câți ani au trecut, încă pot scrie capitole noi împreună cu tine. Nu caut tinerețe, caut dedicare, iar tu o ai. În ciuda durerii, în ciuda uitării, în ciuda tăcerii, tu continui să crezi, chiar dacă doar puțin. Și acel puțin este suficient pentru mine să fac multe. Știi ce m-a impresionat la tine? Că chiar și când ai încetat să înțelegi ce se întâmplă, ai continuat să ai încredere. Deși nu ai înțeles tăcerea mea, nu ai plecat. Deși rugăciunile tale nu au fost ascultate imediat, nu ai încetat să vorbești cu mine. Și această credincioșie în mijlocul confuziei mă emoționează, pentru că nu caut oameni perfecți, caut oameni sinceri. Și tu ai fost sincer cu mine. Ai fost sincer chiar și în oboseala ta, chiar și în durerea ta. Și asta valorează mai mult pentru mine decât 1000 de discursuri. Asta îmi mișcă mâna. De aceea astăzi mă apropii mai mult ca niciodată. Te-am văzut, fiule. Te-am simțit. Ai trecut prin etape pe care nici tu nu știi cum le-ai depășit. Dar astăzi îți dezvălui. Nu le-ai depășit singur. Eu am fost acolo. Te-am purtat. Ți-am vorbit în timp ce dormeai.
Ți-am pus idei în minte când te gândeai să renunți. Eu am fost cel care te-a împins să continui. Chiar dacă tu credeai că era ultima ta încercare, eu am fost puterea ta ascunsă. Și de aceea astăzi vin să te răsplătesc, nu doar cu cuvinte, ci cu fapte, cu intervenții concrete, cu răspunsuri pe care le vei vedea, nu doar le vei imagina. Știu că încă ai întrebări și este în regulă. Nu sunt aici să cer credință oarbă. Am venit să te invit să ai încredere ca un copil care nu înțelege totul, dar simte iubire. Asta îți ofer acum. Iubirea mea. Iubirea care te mângâie, te reface, te ridică. Iubirea care nu-ți cere să te prefaci emoțional. Poți fi așa cum ești, în durere, cu îndoieli, cu dor. Chiar și așa, îmbrățișarea mea te acoperă și în timp ce îți vorbesc, vindec părți din tine despre care nici măcar nu știai că sunt rănite. Restaur ceea ce credeai că s-a pierdut pentru totdeauna. Și vreau să știi și altceva. Nu este vorba că totul se va schimba într-o singură zi, dar, începând de astăzi, ceva în tine nu va mai fi la fel. Pentru că acum știi că nu ești singur, că am văzut totul, că povestea ta contează, că durerea ta are sens, că semănatul tău nu a fost ignorat, că lacrimile tale au greutate în ceruri, că nopțile tale întunecate nu au fost în zadar, că viața ta încă are un scop și că ceea ce va urma nu va fi o repetare a ceea ce te-a rănit, ci împlinirea a ceea ce ți-am promis. Vreau să te uiți în interiorul tău acum. Închide ochii sufletului tău pentru o clipă. Nu te gândi la alții, nu te gândi la trecut. Ascultă doar asta. Sunt aici, lângă tine, în acest moment, atingându-ți umărul, ținându-ți inima, spunându-ți, nu renunța. Ce era mai rău a trecut. Ai trecut deja prin cea mai dificilă parte. Acum depinde de tine să-mi vezi gloria. Acum depinde de tine să respiri fără teamă, să visezi din nou fără vină, să mergi din nou fără teamă. Pentru că eu, care nu dau greș niciodată, te-am ales și nu regret. Și așa cum ți-am spus astăzi, voi continua să-ți vorbesc. Pentru că nu ai fost chemat să supraviețuiești. Ai fost chemat să trăiești din plin. Ai fost chemat să dai mărturie. Ai fost chemat să inspiri pe ceilalți cu ceea ce ai trăit. Ai fost chemat să fii o voce, nu o umbră. Să fii o rădăcină, nu o rămășiță. Să fii un exemplu, nu să fii uitat. Pentru că tot ce ai suferit va fi folosit pentru a arăta că eu sunt real. Și asta va fi cea mai mare victoria ta. Povestea ta va fi dovada vie că, atunci când nimeni altcineva nu vede, eu văd, că atunci când nimeni altcineva nu răspunde, eu acționez. Și că atunci când pare prea târziu, atunci eu vin cu putere. Vrei să vezi ce va urma? Atunci fă ceva acum, nu pentru a mă impresiona, ci pentru a pecetlui această conversație. Scrie în comentarii, m-ai văzut, Doamne? Cred. Scrie ca cineva care vorbește cu un tată care a răspuns în sfârșit. Scrie ca cineva care recunoaște că raiul nu este departe. Scrie ca un semn că acest cuvânt nu a fost doar frumos, ci a fost real. Și în timp ce o faci, te binecuvântez. Și ceea ce am văzut în durerea ta, transform într-un miracol. Știu că te-ai întrebat adesea de ce am rămas tăcut. Știu că mi-ai vorbit cu inima deschisă, cu vocea tremurândă, și nu ai înțeles de ce nu ți-am răspuns așa cum o făceam înainte. Știu totul. Am auzit fiecare cuvânt pe care l-ai spus când nimeni altcineva nu te asculta. Dar ceea ce nu știai, fiule, este că tăcerea mea nu era abandon, era pregătire. Nu m-am distanțat, m-am apropiat, dar am făcut-o în tăcere, pentru că construiam în tine ceva mai puternic decât emoția. Construiam maturitate, pentru că ceea ce îți voi da nu poate fi susținut de impulsuri sau iluzii. Are nevoie de o bază solidă. Și asta construiam eu, în timp ce tu plângeai, crezând că ești singur. Nu te ignoram, te protejam, pentru că dacă ți-aș fi răspuns când mi-ai cerut, ai fi primit ceva mai puțin decât ceea ce am cu adevărat pentru tine. Uneori te aștepți la o ușă, dar eu vreau să-ți dau întreaga casă. Uneori ceri o monedă, dar eu vreau să-ți dau întregul seif. Dar pentru asta, am nevoie ca tu nu numai să-ți dorești asta, ci să fii pregătit să o primești
și să o păstrezi. Și astfel, înainte de a manifesta miracolul, te-am modelat cu tăcere. Pentru că și tăcerea vorbește, fiule. Tăcerea și ea învață și ea transformă. Nu am tăcut din indiferență, am tăcut din iubire. Părea că cerul se închise, dar ceea ce se întâmpla de fapt era că te acordam ca un tată care oprește zgomotul pentru ca fiul său să-și poată auzi vocea interioară. Și acum că spiritul tău este mai sensibil, acum că ai învățat să asculți dincolo de vizibil, a sosit momentul să afli ceea ce înainte nu puteai înțelege. Ceea ce părea o întârziere era de fapt protecție. Ceea ce părea uitare era de fapt sprijin. Ceea ce părea dezinteres era de fapt un plan. Pentru că, în timp ce tu credeai că nu se întâmplă nimic, eu mutam piese pe care ochii tăi nu le puteau vedea. Și astăzi îți arăt asta pentru ca tu să nu mai porți vina sau frustrarea. Nu m-am înșelat în privința ta. Nu m-am înșelat niciodată. Fiecare pas din viața ta a făcut parte dintr-un plan mai mare. Chiar și cele care te-au rănit, chiar și cele pe care nu le-ai înțeles, pentru că, chiar și în confuzia ta, am continuat să fiu Dumnezeul tău. Și în timp ce tu vedeai doar uși închise, eu scriam momentul exact al ascensiunii tale. Nu m-am grăbit din cauza presiunii, nu am amânat din capriciu, ci am aliniat totul la momentul meu perfect. Pentru că atunci când acționez în afara zgomotului, rezultatele sunt profunde și nu ai nevoie de un răspuns superficial. Ai nevoie de o transformare care să dureze. Știu că te-ai simțit ignorat, înțeleg, dar nu ai fost niciodată. Ai fost observat îndeaproape, ascultat cu atenție. Chiar și suspinele tale nocturne au fost înregistrate. Nimic nu mi-a scăpat. Nimic nu a fost irelevant. Fiecare gând al tău a fost luat în considerare. Și deși nu am răspuns în ritmul pe care îl așteptai, nu am încetat să lucrez la povestea ta. Mâna mea a continuat să scrie, spiritul meu a continuat să intervină, inima mea a continuat să bată pentru tine. Și acum că munca interioară este mai matură, este timpul să trecem la nivelul următor. Nu pentru că m-ai presat, ci pentru că ești pregătit. Pregătit să primești, nu doar să ceri. În această perioadă de aparentă tăcere am ascultat și îndoielile tale. Nu le-am respins. Nu m-am supărat pe tine pentru că m-ai pus la îndoială. Dimpotrivă, am rămas aproape, pentru că prefer sinceritatea ta rănită unei credințe prefăcute. Ai fost sincer. Ai spus, Doamne, nu înțeleg. Și acea frază a fost mai curajoasă decât multe rugăciuni goale. Pentru că eu nu caut fraze perfecte, ci inimi sincere. Și a ta, deși rănită, era loială. Așa că nu ți-am dat drumul la mână, chiar dacă tu credeai că am făcut-o, chiar dacă credeai că nu mai ești pe calea mea, chiar dacă simțeai că mergi fără ghid, eu eram acolo la fiecare pas, la fiecare respirație. Îți amintești acele nopți în care închideai ochii dorindu-ți să nu te mai trezești? Mă întindeam lângă tine. Te acopeream. Îți vorbeam la ureche fără cuvinte, doar cu prezența mea. Și deși nu simțeai asta, dragostea mea era cea care te ținea în viață. Puterea mea era cea care te împiedica să te destrami. Pentru că tăcerea care te marca cel mai mult era și cea care te proteja cel mai mult. Am evitat oamenii, am închis căi, am îndepărtat distragerile, am permis pauze. Și toate acestea pentru ca tu să nu pierzi din vedere ceea ce urmează să vină. Pentru că ceea ce urmează să se nască în viața ta are nevoie de spațiu, concentrare și sensibilitate. Și pentru asta te-am pregătit. Acum vreau să înțelegi că ceea ce părea o pauză era de fapt o perioadă de incubație. Și că nu pierdeai timpul. Erai pregătit. La fel cum o sămânță nu vede lumina în timp ce prinde rădăcini, așa a fost și cu tine. Tu nu ai văzut nimic, dar eu îți adânceam viața, îndepărtând superficialul, eliminând zgomotul, dezactivând relațiile dăunătoare, și toate acestea în tăcere. Pentru că nu toate bătăliile se câștigă cu strigăte, unele se câștigă în liniște. Și ai câștigat mai mult decât îți dai seama în această perioadă în care credeai că aștepți. Nu așteptai, evoluai. Acesta este momentul în care vocea mea revine cu forță, nu pentru că s-a întors, ci pentru că acum o poți auzi clar. Și primul lucru pe care vreau să ți-l spun este:
Nu a fost o pedeapsă, a fost grijă. Nu a fost distanță, a fost strategie. Nu a fost abandon, a fost pregătire. Pentru că am ceva mare pentru tine, ceva ce nu ți-am putut da înainte, nu din lipsă de iubire, ci din exces de iubire, pentru că te iubesc atât de mult încât nu vreau să pierzi ceea ce îți voi pune în mâini. Și de aceea m-am asigurat că inima ta era pregătită, iar acum este. Se apropie un sezon al revelațiilor, o etapă în care multe lucruri pe care nu le-ai înțeles vor începe să capete sens. Vei începe să privești înapoi și să spui, acum înțeleg, ceea ce m-a rănit m-a modelat, ceea ce nu a venit m-a protejat, ceea ce m-a frustrat m-a redirecționat. Și când se va întâmpla asta, vei ști că nu a fost niciodată în zadar, că tăcerea mea a avut un scop, că distanța mea aparentă a fost un act de profundă grijă și că iubirea mea nu te-a părăsit nici măcar o secundă, pentru că atunci când te-a durut cel mai mult, eu eram cel mai aproape de tine. Și vreau să încetezi să te mai simți uitat astăzi, pentru că eu nu îi uit pe cei pe care îi iubesc. Și tu, fiule, ești profund iubit, chiar dacă nu ți s-a spus asta în ultima vreme, chiar dacă nu vezi asta reflectat în gesturile celorlalți, ți-o repet clar. Te iubesc cu o iubire care nu depinde de performanțele tale sau de starea ta de spirit. Te iubesc când ești puternic și când ești fragil, când vorbești cu mine și când doar suspini, când te apropii și când te îndepărtezi. Pentru că iubirea mea nu se schimbă odată cu emoțiile tale. Este fermă, constantă, de neclintit. Și la fel cum am tăcut, acum voi vorbi mai des. Nu neapărat cu cuvinte audibile, ci cu semne clare, cu mișcări în favoarea ta, cu situații pe care nu le poți explica, dar vei ști că provin de la mine, pentru că am activat o nouă fază. Și în această fază acțiunile mele vor vorbi mai tare decât orice predică și tu o vei simți. Pentru că nu numai că îmi auziți vocea, ci și îmi simțiți mâna. Și asta este ceea ce vă va schimba mersul de acum înainte. Nu veți mai merge cu teamă, nu veți mai simți că sunteți testați. Acum veți merge cu certitudinea că sunt cu voi, chiar și atunci când nu vorbesc. De aceea, astăzi vreau să sigilez acest adevăr în inimile voastre. Tăcerea mea nu era absență, era protecție, era un plan, era un fel de limbaj pe care nu-l cunoșteai, dar acum înțelegi și asta te va face puternic. Pentru că cei care înțeleg tăcerea cerului nu mai sunt destabilizați de zgomotul pământului. Acum poți merge mai departe. Acum poți renunța la ceea ce credeai că este respingere, pentru că nu ai fost niciodată respins. A fost doar păstrat pentru un moment mai bun. Și acel moment a sosit, este aici. Începe chiar acum, în timp ce mă asculți. Și dacă simți vreodată din nou că cerul este tăcut, nu-l considera un semn de pedeapsă. Amintește-ți această conversație. Amintește-ți că există tăceri care salvează. Amintește-ți că există pauze care protejează. Și ai încredere. Ai încredere ca cineva care știe că în spatele cortinei există întotdeauna mișcare. Eu sunt cel care nu doarme niciodată, care nu abandonează niciodată, care are întotdeauna grijă, chiar și atunci când tu nu observi. Și asta nu se va schimba, pentru că ceea ce am cu tine nu depinde de ceea ce faci tu, ci de ceea ce am decis deja. Și am decis să te iubesc pentru totdeauna și să îndeplinesc ceea ce ți-am promis, chiar dacă va dura mai mult decât mă așteptam. Ca dovadă că aceste cuvinte au pătruns în adâncul inimii tale, vreau să scrii în comentarii: am încredere în tăcerea ta, Doamne. Scrie-o nu pentru ca alții să o vadă, ci ca un semn că ceea ce credeai că este absență era de fapt o prezență ascunsă. Și în timp ce faci asta, eu voi continua să lucrez, pentru că nu mai ești în faza tăcerii, intri în faza manifestării. Și atunci copilul meu, tot ceea ce părea stagnant, va începe să înflorească. Îți promit, și când promit, nu dau greș. Astăzi îți spun cu toată autoritatea pe care o am în cer și pe pământ. Miracolul pe care l-ai așteptat este deja pe drum. Nu este o dorință, nu este o speranță îndepărtată, este un decret. Eu însumi ți-am rostit numele în fața îngerilor și când vocea mea răsună cu autoritate, nimic nu poate opri ceea ce am poruncit. A fost un cuvânt clar, ferm, cu o destinație precisă. Și acel cuvânt ți-a fost trimis nu pentru a-l păstra ca suvenir, ci pentru a-l trăi ca realitate.
Nu este momentul să privești înapoi la trecut cu tristețe. Este timpul să întinzi brațele și să primești ceea ce ai cerut atât de mult timp cu lacrimi. Pentru că cazul a fost câștigat, copilul meu, și acum vine dreptatea care nu a venit de la oameni, ci direct din mâna mea. Am activat intervenția în domenii în care deja îți pierdusem speranța, unde nu te mai rugai la fel pentru că ți se părea că nimic nu se va schimba. Dar vin să te surprind, să-ți dau dovada că puterea mea nu este condiționată de starea ta emoțională. Deși te-ai simțit stins, promisiunea mea nu s-a stins. Deși ai renunțat la unele lucruri, eu nu am renunțat la tine. Și astfel acum, în fața a tot ceea ce te-a oprit odată, mă ridic ca apărătorul tău, ca restauratorul tău, ca Dumnezeul tău care luptă și câștigă pentru tine, pentru că aceasta nu este doar o schimbare spirituală, ci o intervenție vizibilă, ceva care va fi remarcat, care îți va reda nu numai ceea ce ai pierdut, ci dublu față de ceea ce credeai că nu se va mai întoarce niciodată. Mulți nu au înțeles procesele tale și nici nu vor putea explica ascensiunea ta, dar tu vei ști, pentru că tu ai fost cel care a plâns singur, tu ai fost cel care a rezistat în tăcere, tu ai fost cel care a păstrat credința când totul părea să se destrame. Și de aceea miracolul poartă numele tău. Nu este împrumutat, nu este împărtășit, este al tău. A fost rezervat, păstrat, scris cu precizie în agenda mea cerească și nicio eroare umană nu l-a putut anula. Deși a fost amânat, nu a fost niciodată negat. Și acum vin să-l execut în întregime, nu ca o consolare, ci ca o împlinire, pentru că nu fac promisiuni pentru a te distra, ci pentru a te onora. Și astăzi vine împlinirea pe care ai așteptat-o atât de mult. Ceea ce era blocat este eliberat, ceea ce părea închis este deschis, ceea ce nu avansa începe să se miște pentru că eu am dat ordinul. Și când eu dau un ordin, creația se supune. Ceea ce era în dezordine este realiniat. Oamenii care trebuie să sosească vor sosi. Ceea ce trebuie să plece, va pleca. Și voi veți observa doar cum totul se așează la locul său. Nu va trebui să manipulați nimic și să convingeți pe nimeni. Eu mă ocup de asta, pentru că acest miracol nu este rodul puterii tale, ci al cerului care acționează în favoarea ta. Așa cum râul nu are nevoie să împingă pentru a înainta, la fel și intervenția mea în viața ta va curge de astăzi înainte. Ai crezut că nu era pentru tine, că acest fel de miracol era pentru alții, pentru cei mai spirituali, mai tineri, mai activi, dar te-ai înșelat. Te-am ales cu istoria ta, cu cicatricile tale, cu anii tăi, cu oboseala ta, pentru că nu caut perfecțiunea, ci adevărul, și tu ai fost sincer în mijlocul multor bătălii. Ai rezistat când alții au renunțat, ai tăcut când ai fi putut striga, ai iertat când nimeni nu ți-a cerut asta. Ai fost credincios în lucrurile mici, iar acum îți voi da mult, pentru că așa acționez eu. Iau ceea ce lumea aruncă și o onorez în fața tuturor. Și astăzi începe onoarea ta. Din acest moment vreau să declari, chiar și cu voce tremurândă, acest miracol este al meu. Nu din aroganță, ci din credință, pentru că ceea ce crezi devine activ și ceea ce mărturisești se materializează. Nu-ți fie teamă să pari îndrăzneț. Nu-ți fie teamă să te simți nevrednic. Miracolul meu nu este un premiu, este un răspuns. Și ai dreptul să-l primești pentru că ai fost perseverent, pentru că ai fost nobil, pentru că ai rămas ferm chiar și fără aplauze, chiar și fără recunoaștere, chiar și fără să înțelegi totul. Această constanță tăcută este mai puternică decât orice ritual. Și astfel, astăzi declar că acesta este momentul decisiv în povestea ta. Nu vei mai fi văzut ca cel care așteaptă mereu. Vei fi cunoscut ca cel care a primit, ca cel care a fost atins de Dumnezeu la momentul potrivit, ca cel care a crezut chiar și când era obosit, ca cel care a trăit pentru a vedea ceea ce alții credeau că nu se va întâmpla niciodată. Pentru că mărturia care vine din această minune nu va fi doar pentru tine. Va ajunge la casa ta, la familia ta, la cei din jurul tău. Pentru că cei care s-au îndoit vor vedea, cei care au râs vor fi uimiți, iar cei care te-au însoțit se vor bucura împreună cu tine, pentru că ceea ce fac cu tine nu voi face în secret, ci într-un mod în care nimeni nu va putea nega. Așa cum am deschis marea,
Așa voi deschide căi acolo unde nu vedeai nicio ieșire. Și deși dușmanul a încercat să-ți păteze numele, să-ți șteargă speranța, să-ți izoleze inima, nimic nu a funcționat. Pentru că mâna mea a fost întotdeauna mai puternică. Pentru că în timp ce el vorbea, eu planificam. În timp ce el semăna confuzie, eu țeseam rezultatul. Și acum fac cunoscut că el nu a câștigat, că tu nu ai fost învins, că te-ai ridicat și că ceea ce vine spre tine nu poate fi atins de rău. Pentru că acest miracol nu numai că aduce o soluție, ci aduce acoperire, aduce un gard protector, un nou sezon în care vei trăi sub îndrumarea directă și sprijinul cerului. Nimic nu va mai fi la fel. Îți vindec și demnitatea, pentru că miracolul nu este doar ceea ce obții, ci ceea ce renaște în tine. Îți redau capacitatea de a zâmbi fără povară, de a te bucura fără vinovăție, de a face din nou planuri, de a simți că încă ai un viitor, pentru că nu ai ajuns la capăt. Ai ajuns la punctul în care încep să acționezi cu toată puterea mea. Și dacă înainte trebuia să te târăști emoțional, acum vei merge cu pași fermi, pentru că eu te ridic, te propuls, te reînnoiesc și o voi face fără să trebuiască să dovedești ceva cuiva. Ceea ce activezi astăzi nu va fi trecător, nu va fi o emoție momentană, va fi o transformare care crește zi de zi, care se susține singură, care este vizibilă, care îți va da autoritatea de a vorbi din experiență, nu din teorie, pentru că nu există autoritate mai mare decât cea care se naște din durerea depășită. Și tu știi ce este durerea, dar vei ști și ce este victoria. Și nu orice victorie, ci una care poartă semnătura mea, una pe care numai eu o pot oferi, una pe care nimeni nu o poate fura pentru că nu vine de la oameni, vine direct de la mine. De aceea vreau să vă luați un moment singur înainte ca această zi să se termine. Nu pentru a vorbi, ci pentru a asculta. Pentru că vă voi vorbi din nou, de data aceasta într-un mod mai personal, mai direct, în gânduri, în amintiri, în senzații. Vă voi spune ce urmează. Vă voi arăta ce sunt pe cale să deschid, pentru că acest miracol pe care l-am dezlănțuit este doar începutul. De acolo, multe alte lucruri vor începe să se așeze la locul lor. Nu trăi doar acest moment. Trăiește întregul proces, pentru că am capitole noi care te așteaptă. Și nu vor fi capitole de luptă, vor fi capitole de împlinire, de recoltă, de bucurie liniștită. Și dacă vei mai avea vreodată îndoieli, amintește-ți acest moment. Amintește-ți cum ți-am vorbit. Amintește-ți cum te-am găsit exact acolo unde erai. Amintește-ți cum ți-am confirmat că ceea ce îți doreai nu era un vis imposibil, ci o promisiune activată. Și dacă te simți din nou slab, rostește-mi numele, pentru că am marcat deja acest moment ca fiind începutul împlinirii tale. Pentru că tot ce vine de aici poartă sigiliul cerului, iar ceea ce sigilez rămâne, ceea ce livrez se transformă, iar ceea ce încep, termin cu onoare. Așadar, scrie acum în comentarii, ca act de credință vie, numele meu a fost rostit în ceruri. Scrie ca unul care crede cu adevărat, ca unul care nu numai că a auzit, ci a și participat. Și în timp ce face asta, eu continui să pregătesc calea, pentru că acesta nu este sfârșitul poveștii tale, ci începutul miracolului tău. Și acest miracol are deja un proprietar. Tu. Eu însumi am dat ordinul ca ceea ce stătea nemișcat să înceapă să se miște în favoarea ta. Acestea nu au fost cuvinte simbolice. A fost un decret direct de la tronul meu. Am rostit numele tău în fața celor care îndeplinesc instrucțiunile mele cerești. Și fiecare detaliu al cazului tău a fost înregistrat, nu din milă, ci din dreptate. Pentru că tot ce ai trăit în tăcere, tot ce ai îndurat fără să fii înțeles, a ajuns la mine ca o ofrandă vie. Și acum ți-o repet clar. Miracolul a fost deja eliberat, nu se formează, nu este în curs de desfășurare, a părăsit deja cerul și este în drum spre tine. Vei vedea schimbări concrete, situații care păreau închise, deschizându-se fără o explicație logică. Oamenii care înainte îți ignorau numele vor începe să te cheme după denumirea divină. De astăzi înainte, întreaga atmosferă spirituală din jurul tău va fi diferită. Ceea ce te epuiza înainte nu va mai avea putere.
Ceea ce te reținea înainte va fi eliminat. Pentru că nu am venit doar să fac o minune, am venit să-ți reconfigurez mediul. Am îndepărtat oameni din calea ta, nu din respingere, ci pentru curățare. Am închis uși nu ca pedeapsă, ci pentru îndrumare, pentru că sunt lucruri care nu te puteau însoți la nivelul următor. Și tu ai crezut că erau pierderi, dar erau protecții. Nu ți iau niciodată nimic fără să pregătesc ceva mai mare. Și ceea ce vine, fiul meu, este diferit de orice ai experimentat vreodată. Vine ceva care poartă ADN-ul meu, intenția mea, semnătura mea. Nu te teme dacă nu înțelegi totul imediat. Miracolul se va revela pas cu pas. Îți voi da discernământul necesar pentru a înțelege de ce am făcut-o în acest fel. De ce ai așteptat atât de mult? De ce nu a putut interveni nimeni altcineva? Îți voi arăta că timpul care părea să stea în loc a fost solul în care a încolțit rădăcina. Pentru că ceea ce va da roade acum va fi puternic, durabil și adevărat. Nu va fi o binecuvântare trecătoare. Va fi o transformare care te va însoți pentru tot restul vieții. Vei merge cu o pace diferită, cu o claritate pe care nu o aveai înainte, pentru că nu mai depinzi de semne externe. Ai învățat să mă asculți din interior, iar asta te va susține chiar și atunci când alții se îndoiesc. De asemenea, pregătesc calea pentru cei pe care îi iubești, pentru că credința ta nu a fost egoistă. Te-ai rugat pentru alții când nici măcar nu aveai putere pentru tine însuți. Ai oferit alinare când tu însuți aveai nevoie să fii îmbrățișat. Și eu nu am ignorat asta. Prin urmare, începând cu acest miracol, vei începe să vezi schimbări în casa ta, în familia ta, în cei pentru care ai plâns în secret. Nu te-am vizitat doar pe tine, ci și pe cei din familia ta. Ceea ce era blestemat va fi restaurat. Ceea ce era rupt va fi reunit. Ceea ce părea imposibil va deveni normal pentru tine. Pentru că miracolul pe care îl activezi nu este doar individual, ci generațional. Ei nu te vor mai vedea ca pe cel care așteaptă mereu, pentru că acum tu vei fi cel care mărturisește, cel care povestește despre o zi obișnuită. În mijlocul oboselii, Dumnezeu a intervenit cu putere. Și când vei povesti, nu va fi o exagerare, va fi realitate, pentru că fiecare cuvânt din această conversație va fi înregistrat în memoria ta ca momentul exact în care ceva s-a rupt în interior și ceva nou s-a născut. Și nu va mai fi la fel. Chiar și fața ta se va schimba, pentru că povara pe care o purtai nu mai este acolo. Angoasa care te urmărea nu mai are acces. Greutatea sentimentului de a fi uitat a fost ridicată. Acum mergi ușor. Acum mergi cu un scop. Fiule, vreau nu numai să primești, vreau să ai grijă. Pentru că ceea ce ți-am dat nu este fragil, ci sacru. Nu toată lumea va înțelege schimbarea. Unii vor dori să te trateze ca înainte, dar tu nu mai ești același. Nu te coborî pentru a te integra. Nu explica ceea ce poate fi înțeles doar prin credință. Mergi cu capul sus. Nu din mândrie, ci din restaurare. Pentru că atunci când ridic pe cineva, îl fac întreg. Nu numai că vindec rănile, ci restaurezi identitatea, iar tu ești mai valoros decât credeai. Ești o parte activă a planului meu, nu doar un alt număr. De aceea, acest miracol poartă numele tău, povestea ta, procesul tău. Și când citești aceste cuvinte și ceva în interiorul tău se mișcă, nu este o coincidență. Este spiritul meu care confirmă că aceasta nu este o consolare emoțională, ci o realitate spirituală. Acest cuvânt nu vine de la oameni, vine direct din inima mea către tine. Pentru că știam că mai era ceva în așteptare, ceva ce promisesem, ceva ce sufletul tău încă aștepta fără să știe cum. Și astăzi ți-l dau. Pentru că ai rezistat, pentru că ai crezut, chiar dacă a fost doar puțin, pentru că nu mi-ai dat drumul la mână, chiar dacă simțeai că ți se tremură mâna. Și acel mic act de credință a fost suficient pentru mine ca să deschid cerul în favoarea ta. Așa că, fă acest ultim act profetic pentru astăzi. Declarați în comentarii ca și cum mi-ați vorbi față în față. Dumnezeule, acest miracol este deja al meu.
Scrie cu credință, cu hotărâre, ca unul care știe că ceea ce primești din cer nimeni nu-ți poate lua. Și în timp ce scrii, eu sigilez acest cuvânt în adâncul spiritului tău, pentru că ceea ce a început astăzi cu tine va marca nu numai viața ta, ci și multe vieți pe care încă nu ți le poți imagina. Îți promit, și când promit, îmi țin promisiunea. Nu știi câtă greutate ți-am luat de pe umeri săptămâna aceasta? În timp ce tu credeai că este doar oboseală fizică, eu îndepărtam vechile anxietăți, amintirile grele. Sentimente care te însoțeau ca și cum ar fi fost parte din tine, dar nu erau. Le-am dezactivat pentru că nu vreau să porți ceea ce nu-ți mai aparține. Nu ai fost chemat să trăiești cu acest sentiment de datorie permanentă, nici să te justifici pentru fiecare decizie pe care o iei. Te-am eliberat. Acum mergi ca un om liber. Nu te opri să ceri permisiunea de a fi fericit. Nu-ți cere scuze pentru că accepți ceea ce îți dau. Acest miracol este legitim. A fost semnat de mine, nu negociat de oameni. Nu este fragil, este etern. Te privesc chiar acum și văd ce se mișcă în tine. Văd cum o parte din tine vrea să creadă cu tărie, iar o altă parte se îndoiește pentru că a suferit prea mult. Și nu resping asta. Nu te pedepsesc pentru că simți. Dimpotrivă mă apropii. Pentru că chiar și când credința ta este mică, dacă este sinceră, pentru mine este puternică. Dacă ai ști ce poate activa o frază din adâncul sufletului, ce poate schimba o singură mărturisire rostită cu inima tremurândă. De aceea îți spun, scrie aceste cuvinte în comentarii. Mulțumesc, Doamne, pentru speranța mea. Sau scrie-le, chiar dacă nu știi cum se vor termina lucrurile. Scrie-le, pentru că astfel îți semeni încrederea în pământ sacru. Și eu adun fiecare literă ca pe un act de legământ. Astăzi am venit să restaurez ceva mai mult decât așteptările tale. Am venit să-ți redau ceva ce timpul și viața ți-au luat fără să-ți dai seama. Capacitatea de a visa. Pentru că ai încetat să visezi cu mult timp în urmă, ai încetat să te mai gândești la tine. Ai început să crezi că tot ce era important se afla deja în trecut. Dar îți spun cu autoritate cerească că cel mai important lucru nu a fost încă scris. Povestea ta nu se află la sfârșit, ci în centru. Și acest miracol nu este un cadou de rămas bun, ci o cheie către noi începuturi. Nu îți ofer consolare, ci îți marchezi un nou început. Unul vizibil, unul care transformă nu la suprafață, ci din suflet. Sunt lucruri pe care alții nu știu că le-ai pierdut, dar eu am văzut scânteia care se stinge treptat. Am văzut când ai încetat să mai vorbești cu entuziasm, când privirea ta nu mai zăbovea asupra frumuseții, când pașii tăi au devenit automați. Și nu te judec pentru asta. Înțeleg durerea care se acumulează fără să ne dăm seama, dar nu vreau să continui așa. De aceea acest miracol vine ca o reîntâlnire cu tine însuți, pentru ca tu să-ți amintești cum te simțeai când aveai încredere, când așteptai cu speranță, când încă visai fără teamă. Eu trezesc din nou asta în tine. Nu o îneca, nu o pune la îndoială, doar primește-o. Acesta este momentul în care piesele încep să se potrivească, când tăcerea de ieri devine o direcție clară, când rana de ieri devine o ușă, când numele tău începe să fie menționat în locuri unde înainte era ignorat. Și nu pentru gloria ta, ci pentru ca tu să poți vedea că nu mint. Pentru că atunci când vorbesc, îmi țin promisiunea. Și am vorbit despre tine. Și îmi voi ține promisiunea. Dacă ai rămas cu mine până aici, îți mulțumesc foarte mult. Scrie acum în comentarii: am primit restaurarea mea. Și abonează-te la canal pentru că în fiecare săptămână aduc mesaje direct din cer pentru a te întări, a te ridica și a-ți reaminti că nu ești singur. Activează clopoțelul, pentru că următorul mesaj poate fi exact ceea ce sufletul tău are nevoie să audă în acea zi. Faceți parte din această comunitate de credință, curaj și victorie. Nu vă abateți, suntem împreună în această călătorie. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să vă păzească mereu. Amin.